România, te iubesc. Pentru că e o provocare. Pentru că avem zăpadă de 1 decembrie. Pentru tradițiile deosebite. Pentru că aici m-am născut. Pentru locurile frumoase pe care mi le oferi. Pentru umorul tipic. Oamenii frumoși pe care îi găzduiești. Pentru că nu te-ai dăbătut în ciuda tot ce ai desportat. Pentru oamenii super tari care există. Pentru că îmi ții ochii deschiși. Pentru toate locurile frumoase pe care le-ai păstrat. Te iubesc, România, pentru că... Iubesc România pentru că este țara în care m-am născut și ne oferă cele mai frumoase peisaje. Pentru că adună oameni frumoși la un loc. Pentru priveliștile încântătoare. Pentru agricultură. Pentru că mărim după colivă. Pentru locurile și tradițiile frumoase. Pentru că lumea satului nostru fascinează prin folclor, tradiții și obiceiuri care încă se păstrează. Pentru că am avut ocazia să trăiesc copilăria în România. Pentru că, efectiv, avem același sânge ca și tatăl filozofiei. Pentru că este o țară plină de potențial și sunt oameni minunați. Că mă ambiționează. Pentru preparatele unice. Iubesc România pentru că e ca o carte plină cu eroi care îți face inima să tresalte la fiecare pagină. Pentru sarmale. Pentru că mâncarea e foarte bună. Pentru locurile frumoase și natura deosebită. Că frumusețea naturii este una nemai întâlnită. Iubesc România pentru că este pământul meu natal. Pentru că este o țară frumoasă cu foarte mult potențial. Pentru că ai cei mai buni și sinceri oameni. Pentru că avem zăpadă. Pentru că mi oferă siguranță. Pentru că romancele sunt cele mai frumoase. Pentru istoria bogată. România pentru că putem să o jucăm oriunde. Că ninge de Crăciun! Pentru folclorul bogat și tradițiile diverse. Pentru că am încredere în tineretul din ziua de azi. Te iubesc România pentru că... Pentru că avem oameni valoroși, creativi și foarte, foarte iubitori. Pentru că este locul în care ne-am născut, locul în care am copilărit și, after all, cu bune și cu rele este căminul nostru. Că sunt mândră de istoria acestei țări și de vitejia străbunilor noștri. Pentru că aici sunt prietenii și familia mea. Pentru că avem oameni foarte calzi. Și în locul super mișto. Te iubesc România pentru că oamenii tăi mereu au luptat pentru libertate. Pentru plaja de la Sulina. Pentru că avem o cultură autentică. Pentru că mâncarea pe care o avem este excelentă. Pentru lucrurile frumoase. Pentru legendele cu vampiri și strigoi. Pentru că avem tradiții desăvârșite. Pentru că avem oameni frumoși. Pentru peisajele frumoase. Pentru că e acasă. Iubesc România pentru că... Pentru că e frumoasă și are foarte multe de oferit. Pentru tradițiile unice. Pentru că avem tradiții care nu sunt întâlnite absolut nicăieri. Pentru că mă face să văd frumusețea locurilor mărunte. Pentru că este locul în care am învățat ce înseamnă iubirea și încrederea. Pentru că avem peisaje inedite. Are obiceiuri și tradiții foarte frumoase. Te iubesc România pentru că... Iernile sunt friguroase. Pentru mâncarea gustoasă pe care o avem și pentru peisajele splendide pe care asistanii le oferă. Pentru oamenii frumoși. Ai cele mai frumoase legende și tradiții. Pentru portul nostru tradițional, pe care de-abia recent am început să-l apreciez. Pentru că înainte de fiecare iarnă umplem o cămară întreagă cu murături. Avem locuri și oameni cu care să ne mândrim. Pentru că e plină de oameni minunați și frumoși. Și sunt mândră că sunt româncă. La mulți ani România, la mulți ani români. Te iubesc România pentru piesele de teatru. Ura și peisajele unice ale României. Pentru oamenii minunați. Pentru toate drumurile din România. Pentru nunțile ei pline de tradiții și de culoare.